Bună ziua, doamnelor și domnilor! Vă urez bun venit la emisiunea Lumi în coliziune, aici live la Radio Gold FM pe 99,6 MHz sau pe internet. Vă invit să urmăriți un nou episod al celei mai libere emisiuni radiofonice din România. Omul de știință, Stephen Hawking, a avertizat că rapiditatea cu care se dezvoltă inteligența artificială ar putea duce la extinția speciei umane. Vom cântări în această emisiune argumentele sale. Și vă lansez o întrebare. Ne transformăm încet, dar sigur, în cyborgi? Trăim exact vremurile despre care citeam, copii fiind, în romanele science fiction? Avem de ce să ne temem? Cine sunt primii oameni Google de pe planetă și ce spun ei? Vom ajunge să ne transplantăm creierul într-un organism din oțel sau acestea sunt doar teoriile unor nebuni? Astăzi, alături de mine, bună ziua, Corina Matei, este conferențiar universitar doctor la Universitatea Titu Maiorescu, unde predă cursurile gândire critică, metode de cercetare în științele sociale, comunicare internă, etică și integritate academică. Doamna Matei, bine v-am găsit! Bun venit! A absolvit Facultatea de Filozofie a Universității din București, unde a obținut și titlurile de master în filozofia morală și politică și doctor în filozofie cum laude. Domeniile de interes ale Corinei Matei includ științele educației, antropologia culturală, etica și științele comunicării. Bună ziua, domnule Emilian Mihailov, mă scuzați. Domnul Mihailov este doctor în filozofie al Universității din București din anul 2012, cu o teză despre filozofia morală a lui Kant. Interesele sale de cercetare vizează etica aplicată, filozofia morală analitică, etica lui Kant, psihologia morală și neuroetica. Activitatea sa didactică axează pe disciplinele teoriei etice, etică aplicată și istoria ideilor. Însă, activitatea sa de cercetare se concentrează în prezent pe problematica implicațiilor psihologiei morale, experimentale și ale neuroștiinței asupra normativității și eticii aplicate. Bună ziua, doamnelor și domnilor, bun venit încă o dată în această emisiune. Domnule Mihailov, spuneți-ne, vă rog frumos, ceva despre proiectul dumneavoastră de cercetare, Etica oamenilor viitorului, dezvoltarea unui cadru pluralist de evaluare a tehnologiilor de bioameliorare, cum este intitulat proiectul dumneavoastră. Bună, Radu! Bună, Corina! Mulțumesc pentru invitație. Mă bucur să dezbat cu voi o temă provocatoare, o temă complicată filosofic, complicată din punct de vedere medical, complicată din punct de vedere tehnologic. Eu derulez acum în cadrul Centrului de Cercetare în Etică Aplicată al Facultății de Filosofie Universitatea din București un proiect de cercetare exploratorie. Aceste proiecte sunt foarte interesante pentru că ele îți oferă libertatea de a anticipa cum ar arăta viitorul, de a reflecta asupra potențialelor aplicații ale tehnologiei. Deci acest proiect de cercetare nu se concentrează pe aici și acum, el este un proiect de cercetare exploratorie. Are imaginația și libertatea de a anticipa viitorul. Iar proiectul Etica oamenilor viitorului vrea să evalueze din punct de vedere moral cum putem modifica ființa umană având în vedere progresul biotehnologic considerabil pe care îl cunoaștem început de secol 21. Atât din punct de vedere farmacologic, cât de punct de vedere genetic și biotehnologic. Pe scurt, ca oamenii să-și facă o idee. Cât de dezirabil din punct de vedere moral este, Radu, să ne transformăm treptat în ciborgi, cum ai spus tu? Cât de dezirabil din punct de vedere moral este să ne îmbunătățim funcțiile cognitive prin mijloace biotehnologice? Pentru ca ascultătorii să-și facă o idee, sunt câteva filme produse de Hollywood despre cum
unii indivizi iau niște pastile și dintr-o dată devin foarte inteligenți, reușesc să vadă tot felul de conexiuni, devin foarte performanți la bursă, câștigă mulți bani, ușor, ușor încep să-și depăsească condiția și limitele cognitive pe care le atașăm în general oamenilor. Deci acesta este obiectivul proiectului. E fascinant să te gândești cum ar arăta oamenii viitorului, având în vedere progresul științei, progresul tehnologic, pentru că noi ne știm pe noi într-un fel, ne știm în carne și oase, ne știm interacționând într-o manieră relativ nemediată, adică fără să punem roboți în interacțiunea noastră de zi cu zi, dar ușor, ușor lucrurile se vor schimba, nu vom mai trăi în aceleași condiții de relaționare socială și un bun semn, uitați-vă că noi ținem deja această emisiune online, toată lumea discută online, are un cont de Facebook, are un cont de Twitter. Eu sunt convins, mă scuze Emilian, eu sunt convins că așa cum un stat are la origine un mit fondator, așa are și o nouă epocă un mit fondator care se poate folosi de un motiv mai trist pentru care am ajuns să dezbatem prin internet și nu să stăm vis-a-vis într-un studio. Pe mine, Emilian, m-ar interesa cine sunt finanțatorii acestui proiect și ce legătură are acest proiect cu proiectul Siena al Uniunii Europene. Radu, finanțatorul acestui proiect este o instituție a Ministerul Educației și Cercetării, Ministerul Public, și e vorba despre instituția care finanțează sistemul universitar de cercetare. Deci vorbim de sistemul public, este un proiect finanțat din fonduri publice și ne bucurăm că statul român finanțează acest tip de cercetare care, încă o dată, nu este aplicativă. De obicei, statele și, în general, cei care finanțează cercetarea sunt foarte atrași de cercetare aplicativă, să dai rezultate aici și acum. În schimb, mai puțin e atractivă, poate, pentru scopurile imediat materiale acest tip de cercetare. Da, îmi permit acum să citesc din rezumatul proiectului tău științific doar câteva propoziții. Și anume, acolo zice așa: pe lângă beneficiile per ansamblu ale dezvoltării umane, unii filozofi consideră că ameliorarea biomedicală este o soluție pentru a depăși limitările psihologiei noastre morale, precum ar fi xenofobia și altruismul parohial. Corina, ce înțelegi tu prin a depăși limitările psihologiei noastre morale, precum ar fi xenofobia și altruismul parohial? Adică stă xenofobia și fapta bună, stau pe același calapot sau le putem considera, cum sunt aici numite, niște limitări ale psihologiei noastre morale? Aș fi vrut să mai fac unele precizări înainte de a intra direct în subiectul ăsta și de a compara, pentru că recunosc că și pe mine m-a surprins alăturarea unui defect, unui comportament reprobabil, cum ar fi xenofobia, și o calitate totuși a comportamentului uman, care totuși e atât de rară încât ar merita, cum să spun, prețuită și urmărită oriunde, oricum. Altruismul, deci comportamentul, atitudinea dezinteresată de a îți păsa și de a-i ajuta pe ceilalți. Acum că îl numim parohial și asta trebuie să sune așa puțin ironic, mă rog, ține de gust până la urmă, dar să incluzi o asemenea formulare într-o justificare pentru un proiect de mari proporții, mi se pare ori foarte superficial, ori, nu știu, o lipsă de preocupare tocmai etică. S-ar putea ca aici să fie miezul marilor semne de întrebare pe care le ridică aceste demersuri. Patriarhal. Am greșit, patriarhal. Eu am văzut scris parohial. Mă rog, adică patriarhal vor să spună. Adică ceva de vremuri apuse, demodat,
cum poate fi altruismul demodat? Aș vrea să știu. Dacă asta ține de modă, atunci nu știu cine ar mai fi de admirat pentru faptul că îi pasă de semeni. Bun, aici recunosc că nu înțeleg. Ți-ai putea imagina ca antropolog o evoluție fără altruism? Nu este cumva altruismul esența prin care am realizat că doar împreună, în comunitate, putem împreună identifica soluții? Păi, până la abordarea antropologică, morala, după cum ne spune de pildă Andrei Pleșu, într-o foarte intuitivă explicație, este ceea ce apare ca să ne ordoneze nouă, să ne regleze întâlnirea cu semenii, cu ceilalți, cu oricine. Dacă doi oameni interacționează, între ei se nasc niște probleme morale. Ori să înțelegem că asta este fundamental pentru felul în care noi funcționăm ca ființe sociale, este de bun simț. Sunt lucruri pe care nimeni nu le-ar pune la îndoială. În măsura în care dobândim în procesul ăsta de socializare într-o comunitate înțelegem niște comandamente morale minime, niște principii bazate pe niște valori și care ne reglează nouă, ne ajută să conviețuim armonios unii ca alții, înțelegem că asta este morala. Iar sub aspect antropologic e mult mai complexă discuția, că antropologia se aplică la studiul omului și ca individ, și ca specie, și ca grup, și nu doar sub aspectul structurilor și eventual schimbărilor în timp în aceste structuri, ci și sub aspectul comportamentului. Iarăși ajungem la probleme de raportare morală. Emilian, nu știu dacă mă auziți. Da, nu, te auzim. Emilian, to your defense, ce părere ai? Da, pentru a înțelege... Se pune pe același calapot xenofobia cu altruismul, ca o limitare morală. Dar e o precizare pentru a nu face confuzii. Nu se pune pe același calapot xenofobia cu altruismul. Se pune problema că avem niște limitări de tip xenofobie și de tip altruism parohial. Altruismul parohial este un anumit tip de altruism. Aici nu vorbim de altruismul la modul general și o să explic ce înțelegem prin altruism parohial, adică local, și altruism universal. Altruismul local este cel care susține că avem datorii morale doar față de membrii familiei, doar față de membrii comunității noastre restrânse. Altruismul universal susține că avem datorii morale față de orice ființă umană, indiferent că face parte din comunitatea noastră sau nu. Acum, pentru a aborda problemele viitorului, altruismul local este o limitare, pentru că el nu se raportează la o egalitate morală între oameni, ci el prioritizează membrii comunității. Pentru a rezolva problemele viitorului, nu mai putem să ne raportăm la relațiile noastre cu ceilalți doar ca făcând parte propriului trib. Trebuie să ne lărgim comunitatea din care facem parte, să devenim cetățeni ai lumii. Dacă rămânem membrii propriului trib foarte restrâns, atunci se vor întâmpla foarte multe enclave morale. Da, dar acum deja intrăm într-o sferă ideologică. Emilian, nu știu dacă din marketing îți este cunoscut termenul sau tehnica de presupoziție. Deci, ce face tehnica asta de presupoziție? E foarte simplu, da? Această tehnică joacă un rol extrem de persuasiv în marketing, da? Și anume, se prezintă o problemă. A spune, frigiderul este gol. Deci a fost băiatul și a consumat Coca-Cola. Ce presupune această afirmație? Presupune că băiatului i-a plăcut Coca-Cola. Tehnica aceasta de presupoziție este folosită în marketing tocmai pentru a convinge consumatorul să cumpere un produs.
fie că sunt silicoane, că sunt tot felul de intervenții estetice. Este o tehnică foarte cunoscută, cercetată, care se folosește, la care lucrează nu numai psihologi, dar și lingviști. Ceea ce am citit eu în prezentarea, în rezumatul proiectului, deci se prezintă o problemă mai largă și anume cea că liberalizarea bioameliorării cognitive va conduce la agravarea inegalității existente. Tot niște oameni fac această afirmație. Deci iată, ei prezintă o problemă din punctul lor de vedere. Pe de altă parte, susținătorii ameliorării biomedicale argumentează că utilizarea la scară largă a acestor mijloace de îmbunătățire va crește rata progresului științific. Pe bun, în timp ce pe planetă se moare de foame, da? Încât continuă astfel, toată lumea va beneficia. Deci, ce se întâmplă? Ăia care nu se optimizează, ni se spune, vor rămâne pe tușă, se vor uita un fel, cum să zice, ca și curca între crăci sau ca și vrabia în lemn. Ce se va întâmpla cu ei? Prea am impresia că se prezintă o problemă în scopuri de publicitate, da? Te rog să mă contrazici. Cum vezi tu problema? Aici sunt tot felul de tabere care unii vor să promoveze cât mai mult partea cu beneficiile bioameliorării cognitive, alții promovează cât mai mult costurile unui astfel de demers. Dar eu ce vreau să spun e că relația noastră cu biotehnologiile nu e una recentă. Nu e una doar specifică secolului 21 sau secolului 20. La fel cum poate Corina poate să dezvolte din punct de vedere al antropologiei morale, relația noastră cu tehnologia este una mult mai îndepărtată. Și aș vrea să punctez două asemenea momente în istoria ideilor despre condiția umanității. Primul este cazul lui Prometeu. Prometeu care vrea să-și depășească condiția umană și fură focul de la Zeus. Bineînțeles că Zeus încearcă să-l pedepsească, dar ăsta este un moment în istoria umanității în care omul își depășește condiția dorind să fure o tehnologie a divinității, și anume focul. Un al doilea moment este cel al lui Icar. Icar fiind un arhitect, un inginer, care reușește să construiască un mecanism de zbor și fiind atât de entuziasmat de propria realizare tehnologică, încearcă să zboare cât mai mult spre soare, fiind fascinat de propria realizare. Iar mitul ne spune că zeul Helios dintr-o dată crește puterea soarelui de a proiecta căldură și îi arde aripile lui Icar, el căzând în niște stânci și murind. Da, așa dacă ne uităm, Emilian, mă scuzi, așa avem o istorie întreagă, nu a zeilor, ci a androizilor. Nu cumva, Corina, așa este întrebarea pe care ți-o pun. Noi, de fapt, creăm permanent niște androizi. Eu m-am gândit, acum nu la Prometeu, m-am gândit, hai să luăm pe Enki, da, din Mesopotamia antică. Da? Era un zeu, neapărat că am inventat noi astăzi prin androizi din nou apa caldă sau roata. Dar și Enki era zeu al științei, al meșteșugului, mai ales că și zeu al proprietății colectiviste. Deci oamenii, nu era proprietatea în termenii precum o cunoaștem astăzi, era proprietatea colectivistă a lui Enki. Deci androizi avem la tot colțul. Care este preocuparea omului? De ce tot căutăm să înființăm încă un android și încă un android? Poate că ar trebui să ne gândim puțin la felul în care această distincție dintre ce suntem noi ca natură umană și ce suntem noi în condiția umană, dacă nu cumva distincția asta ne face să ne explicăm aspirația de a ne depăși în permanență limitele astea și biologice, fiziologice și cognitive și de imaginație uneori.
și chiar puterile noastre de a interacționa asupra lumii din jurul nostru. Totuși, dacă ne gândim la ce este natura umană, nu putem să nu constatăm că ea este neschimbată de când se discută despre existența omului. N-am observat evoluții în rău, în bine, sunt cam aceleași date generale, definitorii, care se perpetuează în orice organism uman de oriunde și de oricând. Deci natura umană are un nucleu așa de trăsături care sunt definitorii pentru ceea ce numim om. Însă condiția umană presupune tot acest areal de factori care plasează natura asta umană, plasează omul în contexte sociale, culturale, în relaționări cu lumea înconjurătoare, cu obiecte, cu animale, cu semeni și eventual cu divinitatea, pentru cine are o perspectivă de genul acesta. Iar în condiția umană se pune problema ameliorărilor posibile. Numai că uneori discursul ăsta mie mi se pare puțin neclar, pentru că de multe ori pare să trimită la ceea ce ar fi natura umană, nu condiția umană. Și aici cred că dăm de acea aspirație, dar nu onorată totdeauna de niște progrese a omului, de a-și depăși niște limite. Și dacă este să folosim aceste imagini care au fost și poate și mituri fondatoare, dar și concretizări ale unor idealuri umane, să zbori, să ai puteri supraomenești, mai avem și partea aia negativă, să nu uităm de golemul secolului XVI din Praga, da? Care ajunge să fie o forță incontrolabilă și malefică. Mai avem pe Frankenstein al lui Mary Shelley, care știm prea bine ce a făcut. Mai avem chiar și din relatarea biblică pe Samson, care inițial era dotat cu puteri supraomenești, fizice, și cu toate astea ajunge să fie un sclav. Și tot potențialul lui de muncă să fie arondat învârtirii unei roți de moară. Deci, dacă ne gândim la aspirațiile astea umane, vedem, cred, următorul lucru. Mai întâi se doresc niște entități, să zicem așa, că poate nu sunt ființe, poate sunt mașini, poate sunt ceva la granița dintre ființă umană și mașină, care să ne facă nouă treaba. Robot de acolo vine din slavă, care înseamnă a munci, nu? Robot. Roboții ar fi fost meniți să ne ușureze munca sau să ne facă nouă munca, iar aspirația asta către a ne îmbunătăți înzestrările ar ține de o dorință de a fi precum niște ființe, niște entități care sunt întâlnite în cultura umanității și care sunt considerate ființe supranaturale. Deci aspirația noastră în raport cu astea, cu aceste date, în aceste cadre se poate descrie. Da, pe mine mă interesează cum vezi tu, Corina, problema. Construim mereu niște utopii religioase, chiar și transumanismul, dacă considerăm că ar fi o nouă religie, care țin o vreme, apoi le abandonăm. Haideți să luăm de exemplu Biblia, nu? În viziunea, în conceptul creștin, este că omul a fost făcut din lut. Dar la acea perioadă, când a fost scrisă Biblia, lutul era echivalent astăzi cu computerul. A fost un element foarte important în viața oamenilor de zi cu zi. Avem nevoie de un nou mit fondator, avem nevoie astăzi de o nouă religie. Nu a mai funcționat religiile monoteiste care să satisfacă cerințele oamenilor și tocmai de aceea se lucrează la o nouă entitate, la o nouă formă de civilizație. Mă rog, mie mi-e greu să mă pronunț cu privire la aspirațiile cele mai profunde și interioare celor care au viziunea asta. Cert este că din ceea ce am observat, din ceea ce am mai citit, perspectiva lor este una atee cu privire la relația omului cu
universul ăsta. Adică nu postulează existența unei entități supranaturale. Cel puțin asta am observat din tot ce am citit. Am mai ajuns și la concluzia asta. Îmi pare rău să o spun, dar aspirația unora dintre cei care se declară pe internet, și am citit și bloguri de transumaniști, este una aproape copilărească, te înduioșează. Are în spate, după părerea mea, vechea sau de nemângâiat teamă de moarte, de boală și de îmbătrânire. Aceste trei elemente care sunt fatale în viața ființei umane, probabil că animă asemenea aspirații. E cineva, de pildă, care spune... Narcisismul este la modă în lumea contemporană. Nu, până la narcisism. Teama asta, sigur că este justificabilă până la un punct. Că oricine se teme să nu aibă probleme de sănătate grave, să nu... și se teme și de moarte, nu? Dar, într-un fel, ține de a ne asuma niște date care cred eu că sunt imoabile. Eu nu cred că vreodată tehnologia ne va face nemuritori. Și felul în care discută uneori transumaniștii, cei care promovează, nu știu câtă pregătire științifică au. Chiar asta ar fi o problemă dacă domnul Emilian Mihailov ne-ar putea spune cât de mult aceste proiecte aprofundează cercetarea științifică, adică ajung până la discuții și la explicații și la prezentări ale unor specialiști care chiar asta fac sau se ocupă de așa ceva. Pentru că altfel, dacă noi rămânem la nivelul ăsta al unei discuții filozofice sau etice, nu pedalăm în gol. Noi nu știm exact în ce constau aceste studii, aceste experimente. De pildă, am citit despre o încercare de îmbunătățire a condiției unui bolnav de Alzheimer prin introducerea unui electrod în creier. Și s-ar părea, dar nu e foarte sigur, că i-ar putea îmbunătăți memoria. Păi, poate că ar fi important să știm cum s-a procedat la asta, dacă a fost cu acordul lui, dacă a fost cu acordul celor apropiați sau nu cumva genul ăsta de experimente s-ar putea să ascundă o zonă foarte, foarte ciudată în care nu știm dacă voința liberă a individului mai este respectată sau nu mai vorbim despre drepturile lui. Asta e o altă problemă. Dar aș mai vrea să adaug ceva. Cred că totuși noi, așa cum suntem creați, suntem la o diferență ontologică față de animale, față de obiecte și cred că din perspectiva creaționistă pe care eu o îmbrățișez, avem și un fel de manual de funcționare pe care îl putem cerceta, îl putem explora. Asta face medicina de atâta vreme și toate științele emergente medicinei, însă nu cred că vom ajunge vreodată, cel puțin în secolele următoare, să cuprindem întreaga arie de informații care să ne ajute să transformăm ființa umană, natura umană. Deci cred că asta este imposibil. Asta este viziunea mea. Pentru că e de ajuns să înțelegem ce ne explică oamenii de știință așa cu imagini pe înțelesul oricui. În cea mai simplă celulă a organismului nostru este o activitate mai complexă decât a întregului oraș New York la o oră de vârf. Asta spun biologii. Păi de aici și până la a discuta cum ar fi să ne prelungim viața dacă ne-am prezervat creierul într-o cuvă sau am pune un soft cu viața și amintirile noastre într-un alt corp, mie mi se pare o joacă de copii, să credem că ajungem până la... prețuirea dacă viața este veșnică. Dar mă scuz, Corina, că te rog, mă interesează, exact. Emilian, cu ce ne spui tu, de exemplu, cât de departe suntem la capitolul modic cortical? Haide un pic să trecem, știu că ești filozof de meserie, să trecem un pic la partea tehnică. Ce ne poți spune despre această dezvoltare? În primul rând, voiam să resping sugestia că cercetarea experimentală de a îmbunătăți pur și simplu modul de viață al celor care au boli neurodegenerative, cum e Alzheimer sau Parkinson, s-ar fi făcut împotriva voinței
există protocoale de etică a cercetării foarte bine puse la punct, în care se obține consimțământul informat. Resping orice asociere între abuzul împotriva voinței unui pacient și ideea că astfel de cercetări presupun încălcarea consimțământului informat. Eu doar am pus întrebarea, pentru că mi-am dat seama de complexitatea acestor probleme și m-am întrebat până unde pătrundem noi, cei care vorbim despre asta, în laboratoarele și în practicile concrete. Asta am întrebat. Da, acum există cazuri foarte complicate în care îți pui întrebarea dacă anumiți pacienți au capacitatea de a oferi consimțământul informat și acolo lucrurile sunt mai complicate, dar nu aș vrea să asociez cu dezvoltarea tehnologică cu ideea de a încălca consimțământul informat. Unul la mână. Nu trebuie să subestimăm ce poate face progresul tehnologic. Același lucru l-am făcut de nenumărate ori în istoria secolului 20 și nu a fost tocmai bine. Am subestimat că omul poate crea bomba atomică. Și uite unde am ajuns. Am subestimat că omul poate interveni la nivel genetic și dacă nu discutăm deschis, dacă nu discutăm democratic, cum anume putem pune aceste aplicații în slujba binelui comun, atunci, deci nu aș vrea să subestimez unde poate ajunge progresul tehnologic. Uitați-vă la problema clonării. Nimeni nu credea în anii 50 că omul în decursul a doar 30 și ceva de ani va reuși să dezvolte o tehnică de clonare. Mesajul meu este că e bine să anticipăm, să reflectăm asupra potențialelor aplicații pentru a ne pune în gardă, pur și simplu pentru a ne pune în gardă. Dacă îmi permiteți. Dar acum întrebarea mea a fost, întrebarea mea a fost cât de departe suntem la capitolul modem cortical, iar apoi plecând de la propoziția pe care am citat-o din rezumatul proiectului tău, și anume care se referă la ameliorarea biomedicală ca o soluție pentru a depăși limitările psihologiei noastre morale, aici, totodată, voi spuneți că propunerea aceasta de proiect ar avea ca scop de a dezvolta un cadru de evaluare pluralist a eticii tehnologiilor de bioameliorare, pe de o parte, care recunoaște o pluritate de valori morale. Deci aici ajută-mă să înțeleg. Pe de o parte, avem o limitare psihologică morală, pe cealaltă parte se apelează la pluritatea de valori morale. Nu știu dacă putem declina morala atâta să o îndoim și să o diluăm, încât să mai spunem că apelăm la pluritatea de valori morale ale societății pentru a duce o discuție care parțial permite chiar și desfințarea și eradicarea ființei umane. Problema mea principală de analiză este că moralitatea oamenilor nu este încă foarte pusă într-o poziție foarte bună pentru a rezolva probleme globale. Tipul de moralitate pe care îl avem în general, așa cum suntem noi crescuți și învățați, e să ne ocupăm de lucrurile din jurul nostru, semenii cu care ne întâlnim efectiv. Da? Deci rezolvăm probleme locale cu moralitatea pe care o avem. Vedem pe cineva pe stradă care s-a lovit, simpatia ne activează și mergem să-l ajutăm. Dar problemele viitorului nu sunt probleme locale, sunt probleme globale. Vezi ce s-a întâmplat cu criza economică din 2009, vezi ce se întâmplă acum cu pandemia. Astea sunt probleme globale. Și pentru a rezolva probleme globale, ai nevoie de o moralitate universalistă, cu niște dispoziții morale care se raportează la bunăstarea oricărui individ de pe planetă. Ce vreau să zic cu asta? Foarte intuitiv.
în 30-40 de ani va fi din ce în ce mai mult nevoie să ne gândim pe noi ca cetățeni ai lumii, nu ca cetățeni ai României. Și asta va fi o chestiune foarte greu de îndeplinit. Dacă în continuare noi în 50 de ani gândim în termenii ăștia că sunt doar cetățeanul României, bine nu ne va fi. Da, și atunci întrebarea se pune. Nimeni nu cred că mai împărtășește viziunea asta. Din al treilea Reich, care nu mă refer la dumneavoastră, un foarte important politician, șeful propagandei germane, care vorbea despre depășirea naționalismului în Europa de mâine. În 1943, Goebbels spune că ne vom uita la naționalism, zice, așa ca într-un orizont deschis de pe vârful bisericii și vom râde despre conflictele noastre naționale din zilele noastre. Deci, aud din ce în ce mai des... Te rog, Corina, spune. Nu, te rog, continuă-ți ideea, am să intervin după aceea. Deci, totuși, observ că anumite idei, în special rostite de anumite structuri imperiale, care au și o conotație de cotropire, încearcă să ne prezinte că naționalismul, altruismul, o anumită formă a moralității ar fi una deficitară. În general, probabil că sunt prea elvețian și tocmai de aceea nu cred în aceste idealuri, ideea de comunitate locală, de performanță locală, chiar și de federalism. Și modul cum oamenii își găsesc o formulă de conviețuire pe plan local asigură stabilitatea și prosperitatea unei națiuni. Nu ne putem, eu consider că este o asemenea exact la fel de mare utopie ca și cea tehnică, că ne-am putea înfrăți la nivel planetar. Mai trebuie să așteptăm să și cântăm niște cântece noi, cum le cântam în copilărie, cântece pionerești. Mă îndoiesc că acest lucru poate pe bune să fie un obiectiv de atins și nu înțeleg de ce ar putea un astfel de guvern global la care se referă foarte mulți transumaniști. Chiar și Julian Huxley vorbește despre guvernul global. Mă întreb de ce este ideea asta dusă cu obstinație, dezbătută cu obstinație, atât de elementară de a avea un guvern global. Chiar și Dirty Bertie, Bertrand Russell, vorbea tot despre un guvern global. Nu putem noi înainte rezolva problemele reale pe care le avem. Încă mor oameni de foame, iar noi ne imaginăm un guvern global, o lume globală, fără xenofobie, cu o moralitate universală și robotizată pentru a rezolva niște probleme pe care nici astăzi, într-o lume globalizată, nu le-am rezolvat? Asta este întrebarea mea. Radu, dar problema sărăciei nu este ruptă de problema încălzirii globale. Încălzirea globală îi va afecta cel mai mult pe cei săraci. Cu nici ideea încălzirii globale nu este ruptă de eugeniști. Să nu uităm că primii care au susținut ideea de încălzire globală au fost niște xenofobi, niște eugeniști și niște rasiști profunzi. Cei care au... Are legătură una cu alta, Radu. Păi dacă trece de la sărăcia încălzire globală, trec și eu de la xenofobi, eugeniști și rasiști și naziști la încălzire globală. Este exact aceeași legătură. Haide că ne întâlnim aici pe un plan foarte larg, de la eugenie la globalizare. Ascultătorii să nu rămână cu o confuzie. Una este știința încălzirii globale. Datele pe care le avem despre contribuția activității umane industrializate la încălzirea globală și alta e faptul că în istoria ideilor există oameni care au avut mai multe angajamente, atât ideologice cât și științifice. Acum nu putem să spunem că nu există încălzire globală, că nu există o știință a încălzirii globale, că nu există o amenințare la adresa modului nostru de viață și că nu vom fi afectați. Asta nu este un proiect al eugeniștilor, e un proiect al Uniunii Europene. Înainte de a-l identifica, Uniunea Europeană l-au dezvoltat eugeniștii. Da, dar nu e un argument. Adică e irelevant că au vorbit și eugeniștii. Ce este relevant e realitatea.
Ideea limitării spațiului vital a oamenilor, a omenirii, a găsit un pretext foarte bun în teoria încălzirii globale a planetei. Încălzirea globală este o teorie controversată. Pe mine mă interesează haideți să plecăm de la acea normă a moralității universale la care te-ai referit. Putem atunci spune că acea nouă formă a moralității va răci planeta? Și cu asta să revenim iară la discursul transumanist și la ceea ce ne interesează pe noi, dacă prin transformarea noastră în cyborgi va scădea și nivelul temperaturii planetare. Nu-mi dau seama cum va fi, dar cert este că noi va trebui să fim foarte creativi în relația noastră cu tehnologia pentru a rezolva problema consumului resurselor pe care ne le oferă Pământul, planeta Terra. Adică trebuie să fim foarte creativi. Ceea ce știm este că modul de viață consumerist pe care îl avem astăzi nu este sustenabil. Adică indiferent de ciborgizare sau nu, dacă noi continuăm cu acest mod consumerist, o să avem... Asta e problema. Aici este problema, în consumerism, într-adevăr. Celelalte pot fi așa, elemente care agravează, dar consumerismul e problema, într-adevăr. Aș putea să mai arunc și eu o dificultate de scâlcit. Cred că e observabil în jurul nostru, nu mai e nevoie să argumentez pentru asta, că toate cuceririle astea tehnologice de care ne bucurăm noi astăzi și se vor mai bucura de altele în viitor copiii și nepoții noștri, au fost mai întâi aplicate, dezvoltate și chiar ținute cumva în secret în zona militară. Și abia după ce s-a uzat moral acolo, ne-am bucurat și noi de tabletă, de telefonul mobil, de telefonul cu touchscreen și așa mai departe. Eu mă tem că aceeași mentalitate care a promovat în felul ăsta descoperirile științifice și le-a aplicat, ar sta și în spatele unor îmbunătățiri de genul asta, ET, Human Enhancement Technology, care sună bine așa. Mai e o problemă că sună bine toate aceste propuneri, dar nu știu ce e în spatele lor. Pentru că eu știu că de la Rorty au învățat unii să cosmetizeze, să prezinte în formule neconflictuale niște chestii care ar putea să fie foarte conflictuale de fapt. Pentru că mai e problema asta. Este de dorit și ține de nu numai de un altruism general cuprinzător, dar de bunul simț al fiecăruia să ne dorim ca oricine are o problemă de sănătate, are o deficiență sau s-a născut așa sau printr-un accident a ajuns, să fie ajutat. Deci zona asta de protetică, de invenții care să îi redea lui întreaga capacitate de funcționare ca organism, psihic și fizic, atunci asta cred că ar fi de dorit pentru oricine. Da, dar de aici și până la zona aceea în care pentru persoane sănătoase se prevăd sau se prefigurează niște device-uri care, nu știu, să facă să audă ultrasunete și infrasunete sau să vadă de jur împrejur cu niște ochi, cum era acel personaj din Star Trek, care ne plăcea nouă, era nevăzător, dar vedea mai bine decât toți, pentru că avea un device care îl ajuta. Deci aici se pune problema morală, cred eu. Până unde acceptăm că limitele astea pot fi depășite și de unde ne dorim ceva ce s-ar putea să nu suportăm. Poate dacă aș auzi toate ultrasunetele și infrasunetele, mi s-ar părea o viață îngrozitor de trăit. Spun și eu. Pe mine mă interesează dacă omul normal, așa pot să spun, cum sunteți voi, cum sunt eu, cum sunt familiile noastre, cel pe care îl știm, cel condiționat de boală, moarte, prostie, ceva elementar și esențial, ură, ăla capabil și de iubire, altruism, bunătate, este, așa cum am auzit de la bunici, aceea pe care Dumnezeu a făcut-o după chipul său și asemănarea sa, da? Ce anume mă interesează le dă dreptul acestor transumaniști să-l remodeleze și să-l reediteze? Cine le-a dat lor mandatul? Dar nu cred că se pune
problema că le dă cineva vreun mandat. Aici e vorba de libertatea academică de a discuta, de a dezbate, de a propune. Știu că unul din cei mai interesanți gânditori transumaniști este Nick Bostrom, profesor de filosofie de la Universitatea din Oxford. Și nu se pune problema, se pune problema de discuții, de propunerea și argumentarea unor idei, de idei provocatoare. Nu sunt idei convenționale, sunt idei controversate. Dar aș vrea să distingem planul dezbaterii de idei, propunerii de idei, cu planul politic în care cineva vine și ne impune lucruri. Transumanismul e de fapt un curent care presupune mult mai multe tabere, există conflicte de idei în interiorul transumaniștilor, există transumaniști religioși, după cum există transumaniști atei. Încă lucrurile nu sunt chiar atât de omogene. Există transumaniști care susțin că nu ar trebui să modificăm în totalitate corpul biologic, că există, dacă vreți, o apreciere și față de ceea ce reușește natura să facă. Adică unii transumaniști nu au un dispreț față de ceea ce a reușit să facă natura, ci dimpotrivă au o apreciere față de ce poate face natura și cumva își văd eforturile lor în continuitatea procesului natural, procesului biologic. Dar ce mi se pare interesant e că avem această problemă morală. Cum evaluăm acceptabilitatea acestor tehnologii? Corina a evidențiat o distincție între tratament și ameliorare. Toate tehnologiile care vizează tratarea unei boli sunt acceptabile moral. Dar tehnologiile care trec dincolo de tratarea unei boli și încep să amelioreze funcțiile noastre sunt problematice moral. Acum, partea interesantă este că între ameliorare și tratament există în unele cazuri o zonă gri, în care nu e clar dacă ăla e tratament sau dacă e ameliorare. Și cel mai bun exemplu este medicina estetică. Noi ne gândim doar la ciborgi, dar gândiți-vă că și tehnologiile de medicină estetică sunt tot biotehnologii și nu e clar dacă acolo, când vrem să ne reparăm anumite riduri sau vrem să ne reparăm un anumit ten pentru a arăta într-un anumit fel, e vorba despre tratament sau e vorba despre ameliorare. Deci avem aceste cazuri la limită în care nu e foarte clar dacă avem de-a face cu un tratament sau avem de-a face cu o ameliorare. Ar mai fi și alte variante, că pot fi tratamente, pot fi ameliorări, pot fi înrăutățiri. Se întâmplă și asta, nu? Propoziția, afirmația transhumanism purifies human misery. Deci transumanismul purifică mizeria umană. Este afirmația unui cosmetician, unui medic sau unui filozof. Emilian. Poate fi afirmația al lui Per Zegedal, filozof de la Universitatea din Uppsala, din Suedia, și din câte am înțeles implicat în proiectul transumanist Siena al Uniunii Europene. Deci transumanismul purifică mizeria umană. Ar putea să scrie și pe un tratament la un beauty salon. Da, da. Ideea este că acești oameni au credința optimistă că totuși ce a reușit să facă ființa umană în secolul 20, început de secolul 21, și anume progresul tehnologic, poate fi pus în slujba binelui comun. Acum, eu zic că nu putem fi chiar așa de optimiști, trebuie să fim atenți că dezvoltarea tehnologică a fost pusă și în slujba răului, nu doar în slujba binelui. Dar vezi că ai oameni de bună credință care își doresc să pună în conexiune progresul tehnologic cu îmbunătățirea
condiției umane, cu eliminarea unor probleme cum ar fi sărăcia sau încălzirea globală. Cert este că uneori optimismul ăsta trebuie temperat, pentru că dacă ne uităm în istorie, sunt niște lecții pe care le putem învăța, niște lecții complicate, niște lecții care ar putea să ne ajute în a înțelege cum să anticipăm viitorul. Cum ai comentat tu, Corina, acest răspuns legat de afirmația lui Percy Egerdal că transumanismul ar purifica mizeria umană? Cred că până la acest purificator de dorit și încă așteptat și pe care cred că îl vom mai aștepta multă vreme cu performanțe în domeniul ăsta, ar trebui să vedem ce avem la îndemână și avem de secole și de milenii la îndemână ca să purificăm mizeria umană. Până la urmă să ne cultivăm propria grădină, cum a spus-o un om luminat, nu e doar parohial, ține de capacitatea oricărei ființe umane. Dar eu mi-amintesc un lucru, acum mi-am amintit în timp ce discutați despre Julian Huxley, că eu l-am întâlnit în studiile mele de antropologie când îl citeam pe Leslie White. Leslie White a fost profesorul lui, din cât îmi aduc aminte. Și Leslie White, încă din anii 70, avea o cum să spun, neonorată aspirație la a crea disciplina științifică numită futurologie. Pur și simplu a fost o dorință care nici până astăzi nu s-a împlinit. Nu există această știință. El a încercat să pună bazele, să caute, să creeze un discurs fondator, să imagineze niște legi care ar funcționa în domeniul ăsta, cum să cântărești evoluția unor societăți în funcție de consumul de energie, mă rog, sunt lucruri datate după părerea mea. Dar Julian Huxley a fost discipolul lui. Eu văd că el în continuare creditează cam prea mult ideea că am putea să ne raportăm la viitor cu un cumul de certitudini pe care ni le-ar oferi aceste tatonări, că sunt totuși niște simple explorări deocamdată. Nu cred că o să ajungem prea curând la a pune bazele unei științe numită viitorologie, care să ne ajute chiar să imaginăm, să anticipăm și să configurăm cumva viitorul. Cu atât mai puțin să-l facem după voia unuia sau a altuia sau a celor care au o viziune foarte generoasă despre ființa umană. Nu cred că suntem acolo. Corina, apreciez foarte mult citatul din Huxley și a profesorului său. Cred că avem de a face, după părerea mea, sau voi ce spuneți, cu niște fundamentaliști ai evoluționismului, atât Julian Huxley cât și bunicul lui, Thomas Huxley. Nu numai că a fost spiritist, a pus și bazele, a fost considerat buldogul darwinismului în Anglia victoriană și a pus bazele unei societăți de parapsihologie. O parte din acei alunecați pe panta parapsihologică, teozofii, au emigrat după Revoluția din octombrie din Rusia, în Rusia, meniți conduși de ideea unui colectivism economic, iar după moartea lui Lenin au propus îmbălsămarea lui. Deci iată aceste idei năstrușnice de viață veșnică, de a-l îmbălsăma, iată au ajuns englezii cu idei. Am citit o teza asta, o susține istoricul John Gray, cărții spune în germană vom fi ca Dumnezeu, este o istorie a religiilor New Age. Deci iată că aceste idei năstrușnice, această dorință după viață veșnică nu este ceva nou. Aceste aventuri care mereu au adus omenirea aproape de un cataclism, aceste experimente sociale, totuși trebuie să le luăm foarte în serios. Emilian, o ultimă Eu nu pot decât să spun că... de pauză și apoi Corina. Corina, continuă, te rog. Da, atâta spune. Dacă este să căutăm toate aceste rădăcini absconse, ciudate ale ideilor care se avansează azi și dacă există această conexiune, eu cu toată deschiderea prefer viziunea atee. Mi se pare mult mai onestă, e totul la vedere. Altceva ce pot să spun. Emilian?
Radu, mesajul meu este să nu ne fie frică să discutăm și să dezbatem idei năstrușnice. De multe ori nu știm de unde vin scenariile creative. Dezbaterea de idei, dezbaterea liberă de idei, după mine, nu poate aduce decât mai multă înțelegere. Da, dar ce ne facem dacă această atmosferă pluralistă, parțial, din cauza unui anumit curent, este de natură să ducă liberul arbitru la groapă, tocmai acela care asigură infrastructura pluralistă de care chiar și transumaniștii au nevoie pentru a-și modela ideile? Radu, în istoria umanității niciodată dezbaterea liberă de idei nu a dus pe cineva la groapă, ci instituții autoritariste care au reprimat dezbaterea liberă de idei. Da, și asta este adevărat. De acord. Dar trăim astăzi într-o perioadă care încurajează sau inhibă dezbaterea liberă de idei? Ne aflăm într-o situație ambivalentă. În universități ne bucurăm într-o oarecare măsură de libertatea de a dezbate idei, libertatea de gândire și exprimare, dar există un curent de a pune presiune pe această libertate academică și ea vine din social media. Reacțiile de aversiune, mesaje care devin virale pot pune presiune pe ce au libertatea să discute profesorii de istorie, profesorii de filosofie, profesorii de teologie. Deci n-ar trebui să subestimăm modul în care social media poate reprezenta o amenințare la adresa libertății academice de gândire și exprimare. Da, dar vezi, exact Nick Bostrom, pentru că l-ai citat, spune că dezvoltarea tehnologică și transumanismul, așa l-am înțeles, ar funcționa mai bine într-un stat polițienesc, într-un stat autoritar. De ce există acest curent elitist care venerează autoritarismul mai mult decât democrația? Nu am văzut în niciunul din studiile transumaniste vreo trimitere la democrație. Nu e importantă sau e un proiect? Pentru mine, Radu, e absolut surprinzător să spui că Nick Bostrom a susținut așa ceva. Eu nu știu vreun loc în care Bostrom susține că avem nevoie de un stat autoritarist. Resping această interpretare, nu cred că Bostrom susține așa ceva. Am să postez citatul pe site. Da, te rog, probabil e un context în care apare, trebuie să fim foarte atenți la cum interpretăm. Este într-un dialog cu filozoful, pare mi se Thomas, îl cheamă Thomas Fuchs. Am citit dialogul între ei, dar tocmai pentru că vreau să spun că voi posta pe Facebook citatul. Trebuie să vedem contextul în care spune asta. De multe ori ne joacă feste o anumită interpretare. Ce vreau să zic este că pentru mine Nick Bostrom e un tip mult prea inteligent ca să susțină așa ceva. Asta vreau să zic. Îți mulțumesc foarte mult, Emilian, pentru această discuție. Corina, un minut. Poate ar fi fost interesant, dar într-un minut nu mai reușim, să discutăm puțin despre problemele concrete pe care le dezbat oamenii în universități și în presă și le aveam la îndemână și în acel raport Siena, dacă vă amintiți. Se punea problema îmbunătățirii genelor, editării de gene, de pildă, până la urmă, până unde se poate accepta că e o îmbunătățire a embrionului uman, cine își dă acordul, e de ajuns să spună părinții că vor un copil mai frumos, mai sănătos, mai viguros și așa mai departe. Apoi problema a consumului de anumite substanțe care să îmbunătățească niște capacități de memorare și de gândire, dar nu neapărat de inteligență sau de raționare. Putem să distingem acum între îmbunătățirile astea ale motorașului numit inteligență și niște manifestări care ar trimite la ceea ce numim înțelepciune.
sunt distincții în care natura umană rămâne de necopiat, de nereprodus, de neîmbunătățit prin mijloacele tehnicii. Mai sunt și multe alte probleme care sunt dezbătute în diverse țări. Acolo sunt foarte multe: Germania, Regatul Unit al Marii Britanii, China, Polonia și așa mai departe. Ei discută de pildă despre problemele care ar afecta demnitatea umană sau libertatea de a alege sau responsabilitatea care ar decurge din anumite acte pe care persoanele astea cu îmbunătățiri ale organismului le-ar face și așa mai departe. Dar e prea puțin timpul. În orice caz, eu rămân optimistă și din perspectiva mea de om care crede în Dumnezeu, dar și dintr-o atitudine reticentă cu privire la acest stadiu al dezvoltării cercetării în domeniu. Corina, îți mulțumesc foarte mult pentru participarea la această dezbatere. Emilian, mulțumesc și ție încă o dată. Luăm acum o scurtă pauză și vă invit să ascultați dedicația mea muzicală, iar apoi să continuăm discuția împreună cu doamna Loredana Terecvat și Laurențiu Ion. Rămâneți alături. Lumi în coliziune cu Radio
coliziune cu Radu Golban. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați revenit la cea de-a doua parte a emisiunii Lumi în coliziune, aici live la Radio Gold FM pe 99,6 MHz sau pe internet. Ați ascultat piesa Naya and Ethan din filmul Mission Impossible. Aș zice o dedicație cu legătură la subiectul acestei emisiuni, a compozitorului german de muzică de film Hans Zimmer. El este considerat primul compozitor de muzică de film care a combinat muzica de orchestră clasică cu muzica electronică. Bună ziua, doamna Loredana Terek-Vlad, invitata în cea de-a doua parte a acestei emisiuni, și domnul Laurențiu Ion. Doamna Loredana Terek-Vlad este doctor în filozofie în urma susținerii tezei de doctorat cu titlul Transumanismul ca neo-umanism, recontextualizarea unor mituri ale modernității, din cadrul Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Doamna Terek-Vlad este expertă în etică organizațională și audit etic și a publicat diverse lucrări științifice în domenii precum bioetica, transumanismul, inteligența artificială, etica afacerilor și sociologia organizațională. În prezent este asistent universitar doctor în cadrul Universității Ștefan cel Mare din Suceava și în cadrul Centrului de Cercetare Lumen în domeniul științelor sociale și umaniste din România. Bună ziua, bine ați venit și bună ziua, domnule Laurențiu. Domnul Ion este un scriitor român contemporan și un specialist în comunicare și marketing digital. Este fondatorul revistei online de fotografie și literatură contemporană, sub capitolul ce promovează tineri artiști. A fost Digital Marketing Manager la Pepsi, Marketing Team Leader la IBM în România. Mai ales a fost în Forbes 30, sub 30 în 2017. Bun venit! Bine v-am găsit. Deci sunt doi Laurențiu Ion și amândoi am fost în Forbes 30 sub 30 și e un pic de confuzie acolo. Foarte multă lume ne confundă unul cu altul. Ne cunoaștem. Dar eu nu am lucrat la IBM, el a lucrat la IBM, el e marketing, eu sunt antreprenor, am făcut o aplicație de dating, Intersect. Îmi cer scuze pentru confuzie, mă număr și eu pentru acei mulți oameni care au făcut această confuzie. De acord, da. Te rog să te prezinți, Laurențiu, ca să lămurim această confuzie. Da, și acum sunt în industria asta de rejuvenation biotech, pe biologia îmbătrânirii și contribui în mai multe feluri. Am și un ONG mai nou în România și diverse alte proiecte și sunt și investitor. Încântat. Vom avea ce discuta, ce dezbate în această a doua parte a emisiunii. Loredana, bine ai venit. Bine v-am găsit. Întrebarea mea este: mulțumesc. Cum ați ajuns amândoi la transumanism? Mai ales că sunteți o generație tânără. De unde această preocupare? Ce v-a trezit, ce v-a strânit curiozitatea și interesul? Să încep eu. Interesul pentru transumanism a venit după ce mi-am scris lucrarea de dizertație. Bineînțeles, a fost un subiect foarte interesant, cu toate că nu am pătruns atât de profund în lucrarea de dizertație, dar mi-am dorit ca la doctorat, în cadrul studiilor doctorale, să analizez ce este transumanismul practic și cu ce vine nou față de alte mituri fondatoare ale modernității. Și de aici toată teza mea se rotește în jurul recontextualizării unor mituri ale modernității. Laur, și la tine? Eu am fost pasionat de mic de tehnologie și am fost pasionat de mic de biologie, de anatomie
Am avut diverse operații când eram mic și admiram doctorii, dar când mă gândeam dacă să devin eu doctor, mi-am dat seama că nu aș vrea să fiu clinician, nu vreau să am de-a face cu pacienți. Nu sunt eu genul, eu sunt mai spre inginerie, spre creație, Deci cumva biotehnologie ar fi fost ideal, dar nu știam că există așa ceva în România. Așa că m-am dus doar pe tehnologie și fiindcă îmi plăcea să mă joc jocuri video, am zis că aș vrea și eu să creez un joc video și apoi am intrat în software și entrepreneurship și mi-am dat seama că nu-i de ajuns doar să faci tehnologia, ci trebuie să o și pui în fața oamenilor și să le dai ceea ce vor, ce au nevoie. Și făcând asta am ajuns să fiu cumva să am un venit pasiv din unele proiecte și m-am gândit ce este cel mai important, ce îmi lipsește. Și mi-am dat seama că până la urmă tot sănătatea este cea mai importantă și mai mult de atât, ce iubesc eu cel mai mult este să învăț, să cunosc și pur și simplu să trăiesc experiența vieții. Și atunci mi-am gândit cum să fac să nu se oprească. Pur și simplu am pornit așa de la cele mai importante principii și am încercat să clădesc de acolo ce vreau eu să arate viața mea în continuare. Aș putea să pur și simplu să călătoresc, să fiu așa pensionat, cum ar veni, sau aș putea să contribui în primul rând în industria asta de aging research, să ne asigurăm că suntem sănătoși pentru mai multe decenii, secole, milenii, etc. Deci, ca să înțeleg, la urmă, scuz că te întrerup, ca să înțeleg, ai avut opțiunea să alegi între a fi antreprenor în domeniul ăsta transumanismului și a enhancementului sau medic. Și ai ajuns la concluzia că un medic se ocupă de lucrurile mărunte, de bucătăria asta măruntă așa la spital și ai venit cu o viziune care și ea la rândul ei să fie cumva deasupra, la un nivel meta, deasupra medicilor, care înglobează știința medicală, dar care ne permite din start o viață mai lungă, mai frumoasă, mai sănătoasă sau poate chiar să nu mai depindem de medici. Cam în această direcție ai vrut să mergi? Cumva de mic mi-am dat seama că nu o să pot fi medic, mai ales că nu pot să rețin tot felul de denumiri, dar sunt mai bun la a crea și atunci pentru mai mulți ani în care eram eu antreprenor pur și simplu în tehnologie și făceam aplicații mobile sau tot felul de produse tehnologice, mă gândeam că n-aș putea eu contribui în biotehnologie, în tot ce ține. Și dacă vorbim despre un brain-machine interface. Deci mă gândeam că n-am învățat eu neuroscience astfel încât să pot să contribui în vreun fel. Și mă gândeam că îi las pe alții să facă și aș vrea foarte mult să devenim mai mult, da? Și să fim mai sănătoși pentru mai mult timp și să cumva să transcendăm. Dar după aia m-am gândit că nu e de ajuns să stau și să aștept să facă alții asta și ok, pot să încep eu și să învăț biologie. Ai avut inițiativa. Haideți să auzim ce spune Loredana. Este cyborgul următoarea treaptă a evoluției? Destul de complicat de spus. Eu vreau să reiau, pentru că am ascultat prima parte a emisiunii și vreau să reiau puțin subiectul cu transumanismul. Și vroiam să amintesc un caz pe care am înțeles că a fost real, prezentat de Giulian Săvulescu, care vorbește despre un cuplu de persoane surde care doresc să aducă pe lume un copil cu aceeași dizabilitate. Și aici intervin destul de multe probleme, să spun, de ordin moral, etic, dar și ne punem întrebarea
până unde poate duce medicina de design, pentru că așa a denumit Giulian Săvulescu articolul său. Chestiunea este controversată. Putem crea viață. Pentru că dacă este să ne gândim la toate cercetările care s-au realizat din 2000 încoace, părerea mea este că ne jucăm puțin de-a Dumnezeu. Dacă putem crea persoane cu dizabilități, anumite dizabilități, spre exemplu persoane surde, prin inginerie genetică, genică, etc. Dacă putem să creăm, spre exemplu, persoane cu un nivel înalt de moralitate sau cu un nivel scăzut de moralitate, atunci nu suntem departe de crearea soldatului universal. Sau putem, spre exemplu, să vorbim și despre persoane care au, așa zisa, genă Africii înhipată. Eu văd, raportat la ce s-a discutat în prima parte a emisiunii, eu văd bioameliorarea aceasta ca pe un pericol. Pentru că vorbim, în primul rând, despre schimbarea condiției noastre umane, ceea ce ne definește pe noi ca oameni, ceea ce suntem noi ca oameni. În momentul în care bioameliorăm, este clar că, și mai ales dacă folosim tehnologia, etc., este clar că ne vom schimba și nu știu dacă această schimbare va fi spre bine. Da, Lavinia, ai construit un model de înțelegere Loredana. Scuză-mă, Loredana. Loredana, ai construit un model de înțelegere a Supermanului de la Nietzsche și Hitler până la transumanism, văzând sclavia actuală ca o alternativă la sclavia clasică. Da. Am plecat de la acest model. Am plecat de la ideea nietzscheană de Dumnezeu a murit, care poate fi interpretat în multiple feluri. Nu voi intra în zona metafizicii pentru că sunt conștientă că probabil sunt ascultători care nu înțeleg și atunci o să explic puțin mai simplu. Dumnezeu a murit. Dacă vorbim despre moralitate dezvoltată concept de moralitate dezvoltat de Nietzsche, vorbim despre două categorii, sclavi și stăpâni. Totodată este din nou istoria golemului, este omul bioameliorat și omul care nu este bioameliorat. Deci noi în momentul de față folosim tehnologia și așa vorbim de clase sociale în momentul de față. Dacă vom folosi tehnologia să devenim super oameni sau oameni cu puteri excepționale, clar că diferența dintre clase, dintre oamenii bioameliorați și ceilalți va fi mult mai mare. Da, am o întrebare, Loredana, Laur, pe care doresc să vă pun. Inteligența, spunea și Stephen Hawking, este forma de adaptare la mediul în care trăim. Totodată, el a avertizat despre riscurile inteligenței artificiale. Dacă în acest concept general al inteligenței, evident își are, să spunem, și prostia locul ei. Da? Întrebarea mea este, dacă noi programăm aceste calculatoare, visăm la mind uploading, care este riscul ca așa numita inteligență artificială la care ne închinăm să fie o proastă, să fie efectiv proastă ca o tută și să o venerăm inutil, necunoscându-i riscurile. Ne închinăm la ea doar plecând de la ideea că ar lua decizii bune. Dar deocamdată toate calculatoarele sunt alimentate cu dog și cat content. Informații, informații, informații și nimic mai mult. Vreau să subliniez faptul că mind uploading, conștiință digitalizată, este un concept diferit față de inteligența artificială. Mind uploading înseamnă eu, spre exemplu, îmi iau conștiința mea și mi-o downloadez, mi-o descarc într-un dispozitiv digital. Problema este că până în momentul de față nu avem o tehnologie atât de bună. Calculatoarele funcționează în baza 2.
deocamdată. Dar ceea ce noi nu putem digitaliza, bineînțeles, mai târziu vom vedea ce se va putea face, dar nu putem digitaliza sentimentele. Putem digitaliza doar ceea ce este rațional în noi. Referitor la inteligența artificială, am înțeles, sunt filozof, nu sunt informatician, funcționează pe bază de învățare. Desigur că există riscuri foarte mari. Nu putem fi siguri de faptul că va lua decizii bune. Iar în ceea ce privește închinarea la o inteligență artificială sau să divinizăm ideea de inteligență artificială, probabil din perspectiva mea de creștin, mi se pare de neconceput. La orice părere ai? De unde să încep? De ce spui, Loredana, că dacă îți simulezi conștiința într-un computer, tot ce înseamnă creierul? Deci în creierul nostru sentimentele ce sunt până la urmă? Sunt, în primul rând, pornesc de la niște reacții chimice și sunt niște algoritmi până la urmă, niște pattern recognition. De ce crezi că chestia asta nu poate fi, din moment ce poate fi făcut la tine în creier, de ce să nu poate fi făcut și într-un computer? Pentru că nu este suficient de dezvoltată tehnologia. Deocamdată, am zis. Deocamdată. Dar înțelesesem că tu ai zis că niciodată nu va fi. Nu, deocamdată nu avem tehnologie. Ideea este prospectivă. De acord. Nu avem tehnologia nici să facem ceva rațional, nici nu putem să învățăm un computer să facă algebră sau analiză matematică, de exemplu, decât dacă îi punem niște reguli, dar aia nu e ca învățat, aplică niște reguli de calcul pe care noi le spunem. Dar cum înveți un copil să-i spui, uite, faci așa, faci... Nu. Încă nu avem nici măcar atât, deci nu putem să vorbim despre ce avem acum. Asta am zis. De acord. Da, dar ce consider eu mult mai grav este că, de exemplu, unul din cunoscuții autori transumaniști, Yuval Noah Harari, profesor de istorie, a scris cartea Homo Deus. În un interviu cu jurnalista germană Meckel, a făcut niște confuzii grave. Pentru el, inteligența și conștiința stau pe același calapod. Când l-a întrebat să concretizeze, să dea exemple, s-a încurcat. Nu a ajuns încă niciun om de știință atât de departe să explice care este legătura între inteligență, voință, conștiință. Exact această așa zisă varză este și în capul lui Noah Harari, deci nu este nicio excepție. A încercat să se scoată printr-o glumă, care exact pentru o persoană atât de des citită precum este Harari, nu cred că a fost răspunsul potrivit la întrebările jurnalistei germane. Legat de inteligența artificială, mai voiam să zic, dacă știți, sunteți familiar cu ideea de paperclip maximizer. Nu. Te rog să ne explici. Este un thought experiment foarte faimos și folosit de mulți oameni care încearcă să cumva să zică de toate problemele, toate pericolele unui super inteligent AI. Cred că Bostrom s-ar putea să fi început cu asta, că am auzit că vorbeați în prima parte a emisiunii despre Bostrom. Ideea ar fi că faci un AI care să îți îmbunătățească procesul, de exemplu, în fabrica ta de, cum se cheamă, paperclips în română, scuze. Agrafe, da. Ceva stupid. Și îți îmbunătățește procesul, se gândește, uite, să cumpere niște materiale mai ieftine de pe piață, să îmbunătățească roboții, să facă mai rapid, deschide noi factories, noi fabrici și la un moment dat cere să-i dai acces la internet ca să poată să îmbunătățească și mai bine. Și dai acces la internet și la un moment dat încep oamenii de știință din cameră să cadă pe jos și
fără niciun avertisment. Începe toată lumea de pe planetă, toți oamenii de pe planetă să moară. Ce a făcut? Și-a dat seama, studiind pe internet, a învățat atât de mult, pentru că e exponențial, da? Învață cu cât învață să învețe mai repede. Și și-a dat seama că dacă vrea să facă mai multe agrafe, ar trebui să convertească cam toate materialele de pe planetă în agrafe și oamenii nu o să-l lase să facă asta. Bun, dar este informația, Laur, este informația egală sau identică cu inteligența? Loredana, eu mă îndoiesc. Avea foarte multe informații, gândindu-mă acum că prin un modem cerebral aș obține informațiile cum să fac agrafe. Nu înseamnă că sunt mai inteligent. Dacă nu-mi folosesc creierul, conexiunile neuronale se deteriorează. Loredana, ce părere ai? Sunt mai inteligent sau ajung un analfabet funcțional? N-aș putea să spun, dar eu, în exemplu, sunt foarte multe exemple din sfera noilor tehnologii, cărora chiar nu-l înțeleg rostul. Și chiar undeva era o discuție în perioada în care eram la doctorat. Tehnopesimiștii și tehnooptimiștii au păreri contradictorii referitoare la dezvoltarea inteligenței artificiale și etc. Și despre faptul că noi vom pune roboții să muncească pentru noi. Pentru noi, munca este esențială, ne definește ce este munca, o activitate specifică umană îndreptată către un anumit scop. Dacă noi nu mai muncim, ce facem? Am putea să creăm, să nu muncim lucruri care nu ne plac. Dar dacă n-am muncit, nici nu putem crea. Loredana, îmi place exemplu și mă duce cu gândul la Klaus Schwab, fondatorul Forumului Economic de la Davos și autorul cărții A patra revoluție industrială. Și el promovează această idee că în viitor roboții vor prelua munca. Mă gândesc că sărmanul inginer mecanic, cât o fi tras el la șaibă, visează numai la roboți care să lucrează pentru el. Are între timp mai multe doctorate că Elena Ceaușescu. Chiar crezi că un om fără muncă se umanizează sau se deumanizează? În opinia mea, se dezumanizează. Dacă stăm bine să ne uităm tot contextul COVID, da? Desigur, am muncit de acasă, dar să ții o planetă întreagă timp de câteva săptămâni în casă este cel mai mare exercițiu sociologic din toate timpurile. Izolarea, ce a făcut de fapt din noi, oamenii? Ne-a înstrăinat, pentru că ne-am pierdut abilitățile de comunicare, de relaționare, de ceea ce, exact cum am spus adineauri, ceea ce ne definește pe noi ca oameni. Atunci, dacă noi vom lăsa, spre exemplu, roboții, mașinile, ce facem? Spre exemplu, transumaniștii susțin ideea de basic income, venitul de bază asigurat, garantat. Garantat, exact. În Spania s-a implementat. Și atunci, ok, eu, spre exemplu, dacă am un venit de bază pe care mi-l dă statul, păi ce rost are să mai lucrez? Nu toți suntem creatori, nu toți avem abilitatea de a crea. Nici nu trebuie să avem această abilitate. În schimb, știm să muncim. Ce facem prin munca noastră? Deci, eu cred că experimentul din perioada de izolare nu rezultă automat că dacă ar munci roboții joburile care nu ne plac, ar însemna că ne-am izolat unul de altul, adică acolo problema era că ne-am izolat ca relații interpersonale cu ceilalți oameni, nu că n-am fost la birou fizic, am putea să fi mers la, nu știu, alte evenimente, să ne îmbrățișăm, să facem ce vrem. Adică atunci n-ar mai fi fost problema de izolare, n-am mai fi avut sentimentele alea depresive. Și totuși, haideți să mai vedem un punct de vedere.
nu toată lumea, și dacă luăm cazul, spre exemplu, al României, dar și cazurile care au fost amintite de domnii din prima parte a emisiunii. Ce facem cu persoanele care nu au studii, care nu au un venit, să spunem, ca să achiziționeze un robot, care duc o viață simplă? Nu este vorba de a achiziționa un robot. Acum tu nu achiziționezi. Proiectul transumanist, din punctul meu de vedere, este utopic. Haideți să ne uităm în Africa, haideți să ne uităm inclusiv în România. Utopic, însă promovarea acestui proiect ne arată că se investesc foarte, foarte mulți bani. Deci acești cercetători, aceste proiecte dețin de fonduri colosale tocmai pentru a promova aceste utopii. O mare parte din fonduri vin chiar din buzunarul contribuabilului pe care tot ei doresc să-l înlocuiască cu un robot. Loredana, m-ar interesa un aspect. Am văzut că cei mai mulți autori și oameni de știință care se ocupă de transumanism sunt bărbați. Ești femeie și m-ar interesa ce părere ai tu, de ce dorește un bărbat să creeze ceva și mai puțin o femeie? Probabil că așa cum ea ca mamă sau poate ca viitoare mamă va purta un copil în burtă, este o trăire unică pe care un bărbat nu o înțelege și caută și el, fie la subsol, fie în laborator, să inventeze ceva cu ce să se identifice. Nu și-a găsit rolul în societate de are astfel de preocupări? Nu, eu cred că aici este vorba despre modul diferit pe care l-au bărbații și femeile de a gândi. Bărbații sunt caracterizați prin raționalitate. Dacă ne uităm de-a lungul istoriei, mari filozofi au fost bărbați, etc. Femeile nici măcar nu aveau dreptul să facă studii. Femeile sunt caracterizate sunt mai emoționale, să spunem. Ele au grija familiei și atunci, dacă au grija familiei, acțiunile lor se îndreaptă către familie, către a se îngriji de celălalt. Din acest motiv, chiar vorbeam în teză despre etica masculină și etica feminină. Etica masculină este o etică rigidă. Etica feminină este o etică a grijii. Desigur, putem vorbi și despre responsabilitate, despre coresponsabilitate, etc. Dar bărbații sunt raționali, pentru că femeile se îndreaptă spre și alte activități, cum ar fi cele de a avea grijă de copii, de familie, Așa, bărbații, nu spun că nu sunt și bărbați care fac același lucru, dar bărbații susțin mult mai mult, au înclinații mult mai mult decât femeile și chiar am întâlnit femei care susțin proiectul transumanist. Nu, dar în general majoritatea sunt bărbați. Uite, mie îmi place foarte mult, fac o paranteză, îmi place foarte mult să gândesc, dar sunt la cratiță extrem de rațional. Deci sunt grijuliu, am grijă de gustul familiei mele, ce îi place să gătesc, dar sunt extrem de rațional și respect o rețetă tocmai pentru a le satisface gusturile și a fi la nivelul așteptărilor. Laura. Da, nu cred că sunt în măsură să comentez pe partea asta de femei versus nu pe bărbați. partea culinară, ci transumanismul. E un subiect care interesează mai mult femei sau mai mult bărbați? De ce crezi tu că mai mult bărbați decât femei ar putea să se implice în astfel de proiecte? N-am petrecut timp să mă gândesc la chestia asta. Știu că sunt meserii în care cumva sau domenii în care sunt mai mult femei, domenii în care sunt mai mult bărbați, dar n-aș generaliza neapărat. Sunt psihologi sau filozofi care au opinia diferită față de ce a zis Loredana, de exemplu. Eu nu știu care are dreptate, nu e domeniul meu, nu prea mă gândesc la asta, dar
o chestie la care trebuie să fim atenți este că sunt și anumite lucruri culturale, sociale, da, care influențează cumva fetele, băieții, tineri să se orienteze către anumite lucruri. Și vezi asta în societăți care sunt un pic diferite, că se schimbă unele lucruri. Poți să ai mai multe asistenți bărbați în unele țări. Poți să ai, adică nu știu, în România, de exemplu, nu cred că există asistenți bărbați. Adică, na, e și cultura, nu e numai vorba de sex și de gender și de, nu știu, toate chestiile astea din biologice. Tocmai pentru că ai menționat societate, vreau să vă întreb pe amândoi dacă, hai să spunem că în zilele noastre, prin această izolare pe care toți o trăim, și am privit-o ca pe o fază, haideți să zicem, o fază inițiatică pentru o lume nouă. Să revin la subiectul emisiunii, coliziune între lumi, am putea spune că societatea cade de comun acord în momentul de față să aibă un nou algoritm. Eu mă întreb, de ce tot meșterim așa de mii de ani la ființa umană? Ce justifică această preocupare? Eu cred că frica de moarte este unul dintre, chiar ați amintit anterior, este unul dintre principalele motive pentru care se investește atât de mult în tehnologiile de bioameliorare umană și toate celelalte. Frica de moarte. Toți conștientizăm că la un moment dat vom îmbătrâni și vom muri. Asta este una din principalele pe care eu le consider motive pentru care se investește atât de mult. Evitarea îmbătrânirii, evitarea, spre exemplu, unor boli pe care le putem dobândi sau moșteni de-a lungul vieții. Iar un alt aspect ar fi informația de putere. În 2011, spre exemplu, a fost publicat un articol care a rezultat în urma unui experiment efectuat în China, unde o serie de cercetători au creat un șoricel mascul prin inginerie genetică care provenea de la 2 celule epiteliale de la un singur șoricel mascul. Deci, analizând asta, în opinia mea, cred că ne jucăm puțin de-a Dumnezeu, pentru că omul tot timpul, după ce a fost alungat din paradis, a încercat să revină la ceea ce a pierdut. Laura, cum vezi tu problema? Crezi că în domeniul tău te-ai izbit deja de o limită unde spui că mai departe de aici nu doresc să merg, îți pui și tu niște limite sau aștepți și îmbrățișezi în momentul de față absolut totul ce este nou, promițător, chiar dacă pare utopic? Sunt deschis. Sunt unele idei, bineînțeles, care nu sună bine, dar nu sunt împotriva neapărat a încerca diversității, experimentării. Bineînțeles că fiecare instrument poate fi folosit și la bine și la rău. Vorbeam noi, Radu, despre foc, de exemplu, că poți să-l folosești să gătești, să faci tot felul de lucruri bune sau poți să-l folosești să incendiezi, să distrugi. Așa cu fiecare instrument, și tehnologia, și biotehnologia. Dar să nu uităm că natura umană este înclinată către rău? Nu aș spune neapărat. Am văzut o groază de studii academice care arată că nu este deloc așa. Nu. Mă interesează, după părerea ta, Laura, unde sunt posibilitățile de bioameliorare care le-am putea avea în cel mai scurt timp? Hai să spunem într-un orizont de timp de 5 ani. Ce crezi că am putea avea în următorii 5 ani din domeniul bioameliorării medicale? O să putem să ajungem, cred, mai departe cu diverse terapii împotriva diverselor boli ale îmbătrânirii.
Nu știu sigur dacă o să fie încă pe piață. În momentul ăsta putem să ne uităm la lifespan.io/roadmap să vedem că sunt cred că 2-3 terapii care sunt în phase 3, deci în faza a 3 a studiilor clinice. Sunt foarte multe în faza a 2, niciuna încă ieșită pe piață. Nu avem nicio garanție că vreuna va ieși în 5 ani, dar sunt și altele noi care încep să se ducă în preclinical și în faza 1 și tot așa. Și 5 ani mi se pare un pic prea puțin pentru asta și asta e unde mă uit eu cel mai mult, că asta îmi pasă să cumva să ajut și poate, adică sper cumva că poate ce părinții mei vor avea o problemă mai gravă, să putem veni cu o terapie care nu doar să-i țină în viață pentru mai mult timp, într-o stare precară de sănătate, ci chiar să îi întinerim un pic, cumva să reverse the damage de la placa din artere, de la placa din creier, de la Alzheimer's, tot așa. Da, aș vrea să te întreb, care este părerea ta, rostul vieții? De ce crezi că este nevoie să murim? Crezi că fără finalitate ne-am mai putea bucura de acea perioadă limitată în care suntem musafiri sau vizitatori pe acest pământ? Nu crezi că tocmai în limitarea noastră și în condiționarea noastră naturală și biologică găsim sursa cea mai frumoasă de inspirație, iubire și optimism? Deci, până la urmă, eu vreau să ajung să nu mor eu, să fiu sănătos perpetu. Da? Deci, nu cred că argumentul ăsta de moarte ne dă cumva... Dar care mai fi rostul? Dacă stau într-un cloud, îmi descarc, cum explica Loredana, mintea într-un cloud și stau acolo într-un cloud, pe o platformă, pe un server, nu știu unde, și am viață veșnică. Nu credeți că m-aș plictisi? Deci ar fi cumplit. Loredana, ce părere ai tu? Deci nu știu. Stai să-ți răspund la ce m-ai întrebat mai devreme și la asta. Deci, în primul rând, dacă vorbim de biologic, putem să extrapolăm un pic, poate 100-200 de ani. Dacă vorbim de uploading în cloud, cred că atunci implică un pic de singularitate și e foarte greu să prezici ce se va întâmpla după. Dar, în primul rând, de ce eu când am făcut sex prima oară, nu am zis că vreau să fac asta pentru că o să mor curând. Deci avem lucruri pe care vrem să le facem și suntem excited, pur și simplu pentru experiență. Nu pentru că o să murim curând și trebuie să o facem repede. Sau orice fac în carieră, orice îmi place să fac, îmi place pur și simplu pentru lucrul acela. Nu că stai că îmi bate ceasul în curând și nu știu ce. Ar putea să dispară în limba română afirmația m-am săturat, care nu înseamnă că m-am săturat de viața asta, nu m-am săturat de viață în general, dar efectiv omul s-a săturat. Nu crezi, Loredana, nu crezi că tocmai a te sătura de ceva înseamnă a accepta și chiar a îmbrățișa și îndrăgi ideea de finalitate a vieții? Eu cred că, revenind la întrebarea ta, cred că ne-am plictisit foarte tare dacă am fi imortali. Ne-ar aduce la o stare asemănătoare cu cea a zeilor sau semizei. Am putea vorbi despre chimere, am putea vorbi despre... Sincer, nu îmbrățișez cu foarte mult optimism ideea de viață veșnică și de cloud. Cu toate că această idee de a fi într-un dispozitiv digital am analizat în contextul criminalilor în serie care sunt condamnați, ar putea fi condamnați, nu vorbim pentru că este ceva prospectiv, și ar face închisoare veșnică. De fapt, mediul nostru înconjurător, ceea ce percepem ca fiind, ne construiește realitatea. Deci, realitatea, dacă ar fi în cloud, este, dacă ați văzut filmul Matrix, este explicat foarte bine. Acolo chiar. Dar în ce constă totuși interesul, dorința? Totuși, e o armată întreagă de cercetători, o armată întreagă de finanțatori care visează la viață veșnică. Ce îi face pe acești oameni? Ce îi determină exact în acest domeniu să cerceteze?
nu știu, sunt frustrări, au abandonat ființa umană, s-au plictisit de viață, au avut niște trăiri atât de cumplite încât cred că omul trebuie să dispară. Nu știu, este o adunătură de mizantropi. Chiar nu înțeleg. Ajutați-mă să lămuresc această întrebare. Consider că ar putea fi, cum am menționat anterior, ar putea fi frica de moarte și faptul că noi, când îmbătrânim, ne degradăm fizic, etc. Și atunci, cred că ceea ce se încearcă a se substitui este această moarte fizică a noastră. Da, apropo, viața veșnică, viață fără moarte, recent a murit talk show masterul american Larry King. Din câte știu, s-a congelat. A fost în urmă cu câțiva ani la mai multe firme, a cerut oferte, nu știu dacă a acceptat acum o oarecare promoțională americană, dar din câte am înțeles, a murit la 90 și ceva de ani, Dumnezeu să-l odihnească, s-a congelat în ideea că într-o bună zi știința va progresa așa de departe încât să-l resusciteze la viață. E adevărat, ne-a plăcut Larry King, dar el dacă nu s-a plictisit, poate ne-a plictisit noi de talk show-urile lui timp de 50-60 de ani. Ce determină pe unii oameni cu oameni cu școală, da? Totuși să își pună în cap să învingă moartea. De ce trebuie moartea eradicată? Laura, ești un om tânăr, te preocupă moartea? Mă îndoiesc că nu. De ce te gândești neapărat la, nu ai încă 30 de ani, la tehnologii de prelungire a vieții? Nu crezi că este un ciclu firesc? Nu crezi că ar fi mai păgubos să lupți împotriva lui? Am 26 de ani și mai mult nu mă gândesc la moarte, mă gândesc la boli, mă gândesc la sănătate. Vreau să fiu sănătos în continuare. Legat de plictiseală, eu cred că e o lipsă de educație. Deci, nu știu, eu am pe bucket list de făcut chestii pentru 1000 de ani și am atâtea cărți de citit și pentru fiecare 10 cărți pe care le citesc... Asta va dispărea cu posibilitățile de uploading a informațiilor. Vei primi toată biblioteca Congresului într-o fracțiune de secundă. Trece și preocuparea asta. Cum am spus și mai devreme, în primul rând, în fiecare an se creează mult prea multe cărți, ai timp să le citești. Dar cum am spus și mai devreme, nu vorbesc despre uploading în cloud pentru că e un fel de singularitate. Nu poți predice ce se va întâmpla după. Poate ce poți comunica la viteza luminii aproximativ cu alți oameni, unde e individualitatea, unde e ego-ul tău. Adică nu știu exact dacă... nu e neapărat ceva ce a zice nu, dar nu știu, e interesant pentru mine. Cel puțin pentru acum vreau să elimin suferință, vreau să elimin, cum a spus Loredana, de degradarea asta cu vârsta. Asta este cea mai mare problemă. Deci sunt 110.000 oameni, de 110.000 de oameni în fiecare zi care mor de bolile îmbătrânirii și probabil ultimul deceniu din viața lor cu foarte multă suferință. Chestia asta că mori în somn este foarte rară. E un mit. Cu toții știm oameni de genul și cu toții am vrea. De exemplu, supercentenarienii, cei care au peste 110 ani, cam așa funcționează. Trăiesc până la 110 plus și la one day n-au nicio problemă de sănătate, nu-i doare spatele aproximativ și într-o zi pur și simplu mor. Așa aș vrea și eu, dacă ar fi să mor, măcar să fiu sănătos 110, 120, 200, 300 de ani. Dar eu cred că în 200 de ani, până ajung la 200 de ani, o să avem ceva singularitate. Și sunt foarte curios ce se va întâmpla după singularitate. Nu știu cât de mult poate să avanseze știința, pentru că tot exact această categorie de vârstă, cu toată știința afectată, este astăzi prima victimă corona. Și nu putem spune că n-am avea o știință dezvoltată și în zilele noastre. Dar ca să revin la bibliotecă, la cărți, ceea ce am putea citi, modelul de deep learning, așa cum este prezentat în transumanism, deci
ar duce la este alimentat un sistem de computere de informații alimentat cu tot felul de informații. Ar putea acest deep learning înlocui educația clasică, așa cum o cunoaștem, la școli, la universități? Loredana, ce părere ai ca și cadru universitar? Nu. Asociat. Nu ar. Eu am stat și am observat, nu lucrez doar în mediul universitar, lucrez și în mediul preuniversitar și am observat faptul că elevii și-au pierdut o serie dintre deprinderile lor. În primul rând, atenția. După care, capacitatea de a argumenta, capacitatea de a înțelege conținuturi. Existau și înainte, dar acum presupun că s-au acutizat. Una este când stai față în față cu elevul, cu persoana pe care vrei să o înveți ceva, mai ales atunci când faci dezbateri. Pentru că în momentul de față se fac în filozofie, cel puțin pe subiectul eticii aplicate, se fac foarte multe dezbateri și au pierdut acea deprindere de a-și argumenta de ce este bine sau de ce nu este bine sau etc. Cam asta ar consider eu. Laurențiu, ție nu-ți lipsesc aceste dezbateri? Nu crezi că ai ratat ceva într-un ultimul an prin izolare? Cum vezi tu importanța acestor dezbateri? Ți-ai lăsat tu creierul tău pe mâna computerelor sau crezi că conexiunile neuronale din creierul tău sunt baza, esența pentru tot ceea ce poate însemna gândire, inspirație, creativitate și inteligență? Ai merge cu ochii închiși pe mâna inteligenței artificiale? În primul rând aș vrea să mă asigur că inteligența artificială nu o să fie, că o să fie benevolentă, o să fie democratică într-un fel și cred că toată treaba asta cu interfața între creier și cloud este importantă ca să putem controla această inteligență artificială care devine superinteligență și o să ne depășească foarte rapid, da? Cu creșterea exponențială, învățarea exponențială. Nu știu dacă se va întâmpla în 5 ani, în 100 de ani, dar eu mă gândesc mai mult la sănătate și îmbătrânire, da? Pentru că de acolo, de la faptul că acumulezi acest damage cu timpul, apar tot felul de probleme. Dar nu știu exact cum va arăta tehnologia care mă va lăsa să comunic cu cloud doar cu puterea minții. Deci avem câteva proiecte de genul Neuralink sau Kernel care îți implantează, îți coase un fel de mini-electrozi în... Despre asta, Laura, trebuie să discutăm cu altă ocazie. Mă scuz că te întrerup, mai avem 2 minute și aș vrea să dau încă o dată cuvântul Loredanei. Laura, îți mulțumesc foarte mult pentru intervenția în această dezbatere. Îmi cer încă o dată scuze pentru confuzia pe care am făcut-o și mărturisesc că am învățat aspecte foarte noi și mi-a plăcut modul extrem de lejer prin care ai prezentat aceste tehnologii de vârf, nu numai mie, dar și celorlalți teleascultători, extrem de interesant și palpitant și te vom urmări cu maxim interes. Loredana, încă 1 minut, te rog frumos, pentru un ultim comentariu, te rog. Eu, sincer, aștept să văd cum va evolua tehnologia, chiar sunt curioasă. Mai mult decât atât, aș dori să văd până unde mintea umană poate crea, care sunt limitele și ca să închei cu o mică glumă, s-au întâlnit Google, motoarele de căutare, Wikipedia, calculatoarele, inteligența artificială, etc. Google spune, fără mine nu există, nu puteți exista, eu sunt, eu fac,
la care Wikipedia spune nu se poate, eu dețin informații aici, toată lumea a contribuit la formarea, la crearea mea, sunt o bază de date, nu puteți fără mine. La un moment dat vine și inteligența artificială, desigur își argumentează poziția și vine și curentul și spune, dragilor, fără mine sunteți nimic. Mă bucur că ai încheiat cu o glumă. Mai trebuie să și râdem. Nu avem voie să ne pierdem simțul umorului, iar cred că la umor vom bate oricare inteligență artificială. Cred că umorul este ceea ce ne umanizează și ceea ce ne deosebește de calculatoare și de inteligență artificială. Iar dacă și acest Android este făcut, hai să zicem, cu mila sau cu atenția lui Dumnezeu, ca să-l parafrazez pe Woody Allen, care a spus că atunci speră că Dumnezeu a avut un pretext foarte bun și pentru această nouă provocare pe care ne-a adus-o. Vă mulțumesc, doamnelor și domnilor, pentru această dezbatere extrem de interesantă. Mulțumim. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, doamnelor și domnilor, și vreau cu această ocazie să vă invit săptămâna viitoare să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Lumi în Coliziune cu un invitat special din Africa de Sud, cu ultimul șef de cabinet a domnului Frederick Willem de Klerk, ultimul președinte alb din Africa de Sud, domnul Dave Stewart. Dave a fost totodată 7 ani șeful Departamentului de Comunicații Publice și diplomat. Cu el vom discuta despre tranziție. Discutăm despre transumanism. Astăzi tranziția ne interesează, dar nu de la un sistem autoritar la democrație, ci invers. Vă doresc o duminică plăcută. Mulțumesc încă o dată pentru participarea la această dezbatere și o săptămână cât mai frumoasă. La revedere! Lumi în coliziune cu Radu Golban la Gold FM.